Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! De ce oare a început amazonca Anca Alexandrescu să se tânguie? Ce credeți că riscă pentru dezinformarea pe care a propagat-o pe Realitatea TV? Eu sunt obligată pentru copiii mei și pentru generațiile viitoare să spun adevărul, în sensul de stat paralel, de arestări la comandă, de făcut dosare celor care nu ne plac, pentru că nu spun ceea ce ne dorim noi. Dacă se întâmplă ceva cu mine după zilele astea, vă rog să aveți grijă de copii. Nu mă tem. Pentru că, așa cum am spus de mai multe ori, deasupra mea e doar Dumnezeu. Subiectele principale de astăzi sunt: Rusia își pierde capacitatea de a oferi simultan apărare eficientă și stabilitate economică, potrivit analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Iar potrivit Bloomberg, rușii au găsit o breșă pentru a cumpăra microcircuite din SUA, în ciuda sancțiunilor. Sancțiunile împotriva Rusiei, combinate cu corupția pe scară largă în Federația Rusă, deficitul de forță de muncă, costurile războiului din Ucraina și ineficiența industriei de apărare subminează grav capacitatea Federației Ruse de a asigura simultan funcționarea eficientă a sectorului apărării și de a menține stabilitatea economică. Rusia continuă să se confrunte cu costuri uluitoare pentru a-și susține efortul militar împotriva Ucrainei, stresul economic tot mai mare, deficitul de forță de muncă și corupția sistemică amenință stabilitatea apărării și bazei industriale a Rusiei. Analiștii amintesc că secretarul american al apărării Lloyd Austin a declarat că Rusia a cheltuit peste 200 de miliarde de dolari pentru războiul din Ucraina și a suferit cel puțin 700.000 de victime, soldați ruși uciși sau răniți din februarie 2022, pierderile recente fiind în medie de peste 1500 de soldați pe zi. Pe 9 decembrie, Centrul Ucrainean pentru combaterea dezinformării a raportat că activele lichide ale Federației Ruse în Fondul Național de Asistență Socială au scăzut de la 140 de miliarde de dolari în februarie 2022 la 53,8 miliarde de dolari la 1 decembrie 2024, deci o prăbușire de aproape 3 ori. Centrul a menționat că Rusia se bazează din ce în ce mai mult pe rezervele de yuani chinezești și pe vânzările de aur pentru a acoperi deficitul bugetar și alocă o treime din bugetul său național pentru 2025-2027, privind cheltuielile de apărare, ceea ce indică o prioritizare irațională a războiului în detrimentul stabilității economice. Vor aloca dacă nu vor da faliment între timp ca țară. Presiunile economice tot mai mari asupra Rusiei cauzate de război, combinate cu corupția pe scară largă, deficitul de forță de muncă și ineficiența industriei rusești de apărare, sunt probabil să crească și mai mult cheltuielile rusești de război și să submineze și mai mult capacitatea Rusiei de a-și opera eficient sectorul de apărare, în timp ce încearcă menținerea stabilității economice. Ziua 1021 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 10 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 755.940 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1350 de militari, 5 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă și 3 piese de artilerie. Vedem tot mai puține tancuri, piese de artilerie și blindate rusești pierdute în luptă. Asta înseamnă ceva. Asta înseamnă ori că rușii nu mai sunt dispuși să mai piardă așa multe că nu mai au, ori că se apropie momentul în care se va îngheța frontul. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Potrivit Bloomberg, furnizorii complexului militar industrial rusesc au folosit o lacună pentru a comanda microcircuite de la compania americană Texas Instruments, chiar și după introducerea sancțiunilor. Unii distribuitori ruși au integrat informații din magazinul online Texas Instruments, TI, numit în platformele lor de tranzacționare. Așa văd clienții lor ruși informații despre stocurile de semiconductori și prețurile produselor, după care plasează comenzi care sunt onorate și livrate prin companii din afara Rusiei, se arată în material. Site-urile web getchips.ru și altchips.ru, blocate în SUA și Europa, dar disponibile în Rusia, au fost folosite în principal pentru comenzi, iar selectarea produselor Texas Instruments de acolo coincide cu informațiile pe care clienții companiei le primesc din magazinul său online de marcă. După cum speculează interlocutorii Bloomberg, aceasta înseamnă că distribuitorii ruși au obținut acces la interfața de programare a aplicațiilor a companiei sau API, coordonatele tehnice care permit software-ului să comunice și să schimbe date între ele. De exemplu, un mare distribuitor rus a procesat peste 4.000 de comenzi pentru sute de mii de produse Texas Instruments în valoare de aproximativ 6 milioane de dolari între august 2023 și august 2024. Dintre acestea, comenzile de aproape 4 milioane de dolari au fost destinate companiilor militare rusești. Înainte de a ajunge în Rusia, mărfurile au trecut prin Hong Kong sau alte țări, scrie Bloomberg. Dintre miile de comenzi pe care Bloomberg le-a descoperit în documentele interne rusești, 287 au fost marcate ca anulate, ceea ce indică faptul că unii clienți fie s-au răzgândit, fie distribuitorul nu a putut să onoreze acele comenzi. Distribuitorul rus a aplicat un markup de 40% la prețurile Texas Instruments, ceea ce, potrivit interlocutorilor Bloomberg, a fost făcut pentru a acoperi întregul proces de livrare și plată. Trebuie menționat că în vara anului trecut, mass media rusă independentă a confirmat continuarea importului de produse tehnologice occidentale, inclusiv Texas Instruments, în Federația Rusă, după o serie de sancțiuni. Deci, mai multă atenție, dragii mei, ar trebui să aibă atât americanii, cât și europenii, cât și cei din Hong Kong, pentru ca aceste microchipuri cu care rușii fac rachete să nu ajungă în Rusia, pentru că acest lucru duce la victime și pierderi de vieți omenești în Ucraina. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.